Poate observi un strat neobișnuit pe limbă dimineața, articulații rigide, ca și cum ai fi îmbătrânit peste noapte, greață sau lipsă totală a apetitului, senzație că bateria nu s-a încărcat, deși ai dormit. Aceste semne nu sunt întâmplătoare. Ele arată că procesele de reparare, detoxifiere și reglare hormonală nu s-a activat corect în timpul nopții. Urmărește-mă dacă vrei să înțelegi ce semnale îți trimite corpul înainte să apară boala. Când recuperarea nocturnă nu funcționează, corpul începe să vorbească. Somnul tău poate arăta perfect pe ceas și totuși să fie inutil. Uneori discret, alteori foarte clar. Recunoști unul dintre aceste semnale? Lasă-mi, te rog, răspunsul tău într-un comentariu. În practică, vedem același tipar iar și iar. Nu e vorba doar de câte ore ai dormit, ci de ce se întâmplă cu adevărat cu corpul tău în acele ore. Există factori specifici care pot bloca complet recuperarea nocturnă, chiar și la oameni care fac totul corect. Vrei stomatologie făcută cu cap și nu pe fugă? Ai contactul nostru în bio.